Și suferința soțului Motruc, care și-a condus pe ultimul drum soția care a fost ucisă cu cruzime de fiul acestora, a pus stăpânire pe municipiul Moreni, județul Dâmbovița, aici unde ne aflăm noi, în municipiul Târgoviște, județul Dâmbovița, la spitalul de psihiatrie. Domnește o liniște totală. Se află internat băiatul de 15 ani care și-a ucis mama. El este strict supravegheat de medici psihiatrici și de polițiști. Va rămâne internat până când se va constitui comisia de neuropsihiatrie, unde va fi examinat dacă a avut discernământ sau nu în momentul comiterii faptei. Și ție slavă înălțăm împreună celui fără de început al tău, Părinte, și prea Sfântului și Bunului și de viață Făcătorului tău Duh. Amen. Dumnezeu să După refuzul românilor de a se vaccina împotriva gripei porcine, a urmat isteria vaccinării. Peste o jumătate de milion de români s-au vaccinat în ultimile zile împotriva virusului AH1N1. Ca să fie sigur că serul își face efectul, unii s-au injectat și de două ori. Gripa porcină a împărțit lumea în două mari tabere, pro și contra vaccin. La începutul campaniei de vaccinare, medicii s-au rugat de oameni să se imunizeze. După moartea actorului Tony Tecuceanu, frica a pus stăpânire pe români, care au format cozi imense la centrele de vaccinare, astfel că în trei zile s-au imunizat peste 500.000 de români, din păcate, din cauza că vaccinarea nu s-a făcut în cadru organizat, adică la medicii de familie care au o evidență a pacienților, s-a ajuns în situația ca unele persoane să se vaccineze de două ori. Potrivit prospectului, vaccinul Cangri poate avea următoarele efecte adverse: reacții generalizate pe piele, urticarie, umflare a feței, limbii, buzelor sau gâtului, durere severă ascuțită sau pulsatilă de-a lungul unuia sau mai multor nervi, senzație de amorțeală și furnicături la nivelul membrelor, sângerări, vânătăi, tulburări neurologice. Ministrul Sănătății a solicitat direcțiilor de sănătate publică din întreaga țară să distribuie cu prioritate vaccinul antiporcin medicilor de familie. Ministrul Sănătății a cerut direcțiilor de sănătate publică să distribuie cu prioritate vaccinul pandemic AH1N1 către cabinetele medicilor de familie, iar apoi către centrele de vaccinare. Societatea Națională de Medicină a Familiei și Federația Națională a Patronatelor Medicilor de Familie au cerut ca autoritățile să îmbunătățească modalitățile de aprovizionare urgentă cu vaccin antigripal pandemic a cabinetelor, întrucât dozele trimise s-au epuizat rapid, iar cererile sunt încă numeroase. În același document, medicii de familie au susținut că această campanie de imunizare a început mai târziu decât a fost prevăzut inițial. Gripa porcină se extinde cu repeziciune în întreaga țară. Până la acest moment, numărul îmbolnăvirilor a ajuns la 6.545, iar cel al deceselor la 104. Virusul AH1N1 se extinde cu repeziciune pe harta României și face noi victime. De la debutul pandemiei și până în prezent, în țara noastră s-au înregistrat 6.545 de cazuri. Cele mai multe îmbolnăviri noi au fost depistate în județele Buzău, Dâmbovița, Suceava, Mureș, Prahova, și în capitală. Numărul deceselor a ajuns la 104. Dacian Cioloș a primit aviz favorabil din partea europarlamentarilor pentru funcția de comisar european pentru agricultură. Cioloș a fost sigur pe el și a dovedit că are experiență în domeniu și că este diplomat. Românul Dacian Cioloș și-a asigurat puternica funcție de comisar european pentru agricultură după prestația foarte bună avută în timpul audierii din Comisia de Profil a Parlamentului European. Examenul, 3 ore de întrebări complicate privind mandatul, a luat sfârșit în aplauzele eurodeputaților și a adus lui Cioloș un aviz unanim favorabil din partea grupurilor politice din Parlamentul European. Cioloș va începe munca de coordonare a portofoliului ce gestionează peste 40% din buget Uniunii Europene după votul final parlamentar de investire a Comisiei, programat pentru data de 26 ianuarie. Cei ce au avut de ales între pensie sau salariu s-au decis. Doar 2.400 de pensionari au renunțat la salariul de la stat. Operațiunea de eliminare a cumularzilor, prin care guvernul se aștepta să obțină economii la buget, a fost un fiasco. Din cele 20.439 de persoane care primeau de la stat și pensie și salariu, doar 4.000 intrau sub efectul legii care le interzice bugetarilor să ia și salariu și pensie, dacă pensia netă depășește salariul mediu brut pe economie. 1.600
493 de lei la intrarea în vigoare a normativului. Din cei 4.000 de bugetari cu pensii de peste 1.693 de lei, existau aproximativ 1.000 de persoane care sunt exceptate de la legea cuantumului pensiei cu salariul. Au rămas 3.002 persoane vizate de lege, din care 2.400 au preferat pensia și 602 salariul. La Ministerul Apărării Naționale, din cele 336 de persoane care aveau pensie și salariu, 138 de persoane au optat pentru salariu. Din totalul de 157 de cumulari de la interne, 48 și-au suspendat pensia, 55 au optat pentru retragere din activitate, iar 54 vor continua să încaseze ambele venituri. Cei mai mulți dintre cei 602 care au renunțat la pensie lucrează în sănătate, 215 persoane, învățământ, 125 de salariați și societăți comerciale cu capital de stat, 59 de angajați. Mulți români vor renunța să iasă la pensie și asta datorită proiectului Legii Unice a Pensiilor. Peste 250.000 de români își vor amâna ieșirea la pensie din cauza creșterii vârstei de pensionare prevăzută în proiectul Legii Unice a Pensiilor. Astfel, din anul 2014, vârsta de pensionare va ajunge la 60 de ani pentru femei și 65 de ani pentru bărbați. Cheltuielile cu plata pensiilor vor fi reduse, astfel cu aproape 800 de milioane de lei în anul 2010 și peste 1,49 de miliarde de lei în anul 2020. Impozitul pe clădiri ar putea fi calculat după valoarea proprietății imobiliare de piață. Astfel, proprietarii cu imobile de lux vor scoate ceva bani în plus pentru plata impozitului. Proprietățile imobiliare s-ar putea taxa diferit fiecare după valoarea sa de piață, a declarat ministrul finanțelor. Astfel, este posibil ca proprietarii imobilelor de lux să fie nevoiți să plătească un impozit anual de câteva mii de euro. Momentan, impozitul pe clădirile persoanelor fizice este calculat prin aplicarea unei cote de 0,1% la valoarea impozabilă a imobilului. Zilele acestea, la București, va sosi o delegație a Fondului Monetar Internațional pentru a discuta cu reprezentanții Guvernului și ai Băncii Naționale Române despre acordarea celei de-a doua tranșe a împrumutului. O delegație a Fondului Monetar Internațional va sosi în România în perioada 20-27 ianuarie pentru a doua și a treia revizuire a acordului stand-by în vederea eliberării a doua tranșe în valoare cumulată de 2,3 miliarde de euro. Delegația se va întâlni cu reprezentanții Ministerului Finanțelor și ai Băncii Naționale a României. Socialdemocrații dâmbovițeni nu au întârziat să critique bugetul pe anul 2010, spunând că abia acum încep problemele în România. Din punctul meu de vedere și din punctul de vedere al Partidului Social Democrat, același lucru se va întâmpla și în România. Criza economică se va amplifica, fiindcă guvernanții actuali au înțeles că pot prelua, să spun așa, fără virgulă, recomandările FMI, și au ales cele mai proaste soluții din cele pe care le-ar fi putut alege. Le citesc: disponibilizări, scăderea puterii de cumpărare a pensionarilor, sărăcirea agricultorilor, a medicilor, a profesorilor. În afară de acest lucru, trebuie să vă aduc la cunoștință faptul că majoritatea federațiilor sindicale au anunțat că vor face proteste. Să recapitulăm titlurile celor mai importante știri Partener TV. Un om al străzii și-a găsit sfârșitul în autogara Târgoviște, județul Dâmbovița. Un copil de 10 ani a rămas blocat pe o stâncă din masivul Bucegi, județul Dâmbovița. 10 persoane au fost surprinse de jandarmi la furat de lemne. Zăpada și viscolul își vor spune din nou cuvântul. Băiatul de 15 ani și-a ucis mama cu 38 de lovituri de cuțit și se pare că s-ar fi inspirat și din jocuri. Unii români s-au injectat chiar și de două ori ca să fie siguri că serul își face efectul. Vaccinul antiporcin trebuie distribuit cu prioritate medicilor de familie. Porcina ucide pe bandă rulantă. Dacian Cioloș și-a asigurat funcția de comisar european pentru agricultură. Doar 2.400 de pensionari au renunțat la salariul de la stat. Mulți români vor renunța să iasă la pensie. Clădirile se vor impozita după valoarea reală. Zilele acestea vor sosi la București reprezentanții Fondului Monetar Internațional. Socialdemocrații dâmbovițeni nu au întârziat să critique bugetul pe anul 2010. Acestea au fost știrile Partener TV. În continuare, rămâneți la faza zilei și rubricile Sport și Meteo. Vă doresc o după-amiază plăcută. La revedere!